să iei perna asta. Gata. Pus. Ia să te mai vadă cu aia. Hei! Și. Hei! Arată! Hei! Aici! Arată! Te vadă. Hai? Digo. Ia! Dacă îl găsea pe Dacă îl găsea, am văzut ce făcea. am înțeles. Deci asta poate să facă o... Nu găsești, caută acolo. Opa, îl găsești. Oh, șef, aici. Dar nu sare stăpânul. Nu știu. Semnalizează. Deci nu mă semnalizează. Deci nu Îl cheamă pe stăpân. o să vadă cine e. Să vadă cine e. Păi da, eu de-aia l-am trimis acolo, hoțul e Acum acolo, am da? înțeles, da. Și m-a chemat pe mine. Bă, șeful, e cineva Da, că e aici? cineva. Și când am trimis și la ascultătoarea goală, nu am ocolit-o, nu e Am acolo. înțeles. Deci tu îi dai mâncare la câine